tăiem cu săbile și ne împușcăm cu pistoalele. Da, zi-mă unde. Stai să intru în joc. Tu ești pe joc acum? Da. Și filmezi? Da. Oh. De acum am o rugăminte, când filmăm, anunță-mă înainte să pornești video-ul, bine? De cât timp filmezi? Amu? Da. Ce, jumătate de minut? A, ok. Nu e un început, deci revenim. Dragi ascultători, n-a fost un început extraordinar de episod, dar mă auzi, Bogdi? Da, uite un codat aici, e un codat 2. Hai răbdare. Spune. Deci mă aud sigur, nu? Da, te aud. Bun. Deci n-a fost un început extraordinar, dar credem că va fi cel mai bun episod de până acum. Bineînțeles asta datorită nouă, și anume lui Sharp Eye. Și nu în ultimul rând mie, pentru că unul din hobby-urile mele e să mă laud singur. Bogdi? Da. Tu ce ești? Biker? Da. Bun, fii atent, mă pun cu banezi. Da. Și dacă ai bani să vii cu Goto Location la mine. Da, bine, hai că îi vin. Goto Loc cu bani. Bun. Unde ești? Acum vin. Ai ajuns? Da. Stai un pic. Bun. Stai. Vezi că este un biker acolo pe acoperiș. N-are. Bă, elicopter. Văd. Ajută-mă să-l omor. Bine. Stai, ajută-mă să-l omor pe nice shot ăsta. Bine? Da. Am înțeles. Rămâi acolo unde ești și încearcă să tragi în el, bine? Dar degeaba trag în el, nu pățește nimic. A, știu că nu pățește nimic, dar îi distrage atenția și trag eu, știi? Stai un pic. Du-te la el și dacă... Ce, a aruncat cu ceva? Nu. Mi se pare mie. Vezi elicopterul? Eu știu să ajung la el. Hai să luăm elicopterul. Hai să vedem. Trebuie numai să mă acoperi. Operațiunea Chopper. De fapt... Vezi că o să trebuiască și eu pe tine să te acopăr, că au apărut destul de mulți cubanești pe aici. Și... tu ești ăsta? Care? Trage cu aia în el, trage cu... Așa. Și trage pe cât posibil. Trage în el. Trage. Ah, nu mai glanțe. Ajută-mă, trage în el. Unde-i? Ai tras în el? Da. Sare. Dar e hackuit, mă, că nu moare. Nu e hackuit. Nu pățește nimic dacă sare. Păi hai să sărim tăți. L-am omorât? Bun. Bun. Hai să luăm elicopterul. Deci, vezi că e un pic complicat. Trebuie să sari aici, că l-am luat într-o zi. Ce? E foarte complicat. Bun, hai înăuntru. Ai sabie? Da. Da? Da. Ai sabie, sigur? Da, de la tine. Bun. Stai, cum era? Ce mă învârteam, mă? A, da, 5. Bun. Da, eu am sabie. Ai sabie. Stai să verific. Eu nu mai știu dacă mi-am dat-o sau nu. Cred că nu mi-am dat-o. Adică a doua, am murit și după aia nu, dar... Stai că, fii atent. Parchez elicopterul aici, bine? Și... Nu mă pic, stai. Și mă duc să-mi iau sabia, bine? Rămâi aici. Că sunt ceva cu banii și să nu-ți pui viața în pericol. Bine. Bine. Că după aia trebuie să vin pe tine la bar, chestii de genul, Milane.
baseball bats and pounding the living crap out of each other as I saw in a mother's PTA group. Da, și nici pistol n-aveam, deci n-aveam cum să cum să mă duelez cu tine, da. Pistol. Stai un pic. Mamă. Da. Vezi că este unul Island, nu știu ce. Da. Aici, pe unde sunt eu. Vine după mine. Protejează-te, unde ești? Aici, sus. Am uitat cum să ajung la tine. Piarătură. Știu că piarătură, da. Vezi că este unul nașpa, are spaz de ăla, vezi că o să mor. Unde ești? Sunt jos, dar am intrat într-o... Ia uite, văd, hai că vin rapid. Oh, shit. De ce, mă? Ce, awesome. Ia, ajută-mă, trage în ăla, trage de sus cu... Cu ce poți tu, trage în el. Ieșit. Ieșit de pe... Da, urcă rapid în mașină. Adică în elicopter. În Maverick. Și știu unde mergem, nu? Da, nu. Cum nu? Uite, hăpt în față, ce-i hăpt în față? Vila. Așa. Am un gust de la nașpa de red, cranberry în gură. Tău de tătă România, bă. Și ce-ar? Bine, nu-i numai România. No, bun. Hai, Deci nu cred. Cum ai putut să parchezi așa? Stai să schimb atunci. Stai să schimb. Nu las. Să nu îndrăznești să tragi, că te distrug. Glumesc, da, da. Nu trage, mă! Poți să-ți dau două glanțe în cap acum? Hai, nu tu. Hai să ne duenăm... Stai un pic, să ne duenăm aici cu pistolele. Nu, n-are rost. Hai înăuntru. Helicopterul tot acolo, România, sper. Bun. Și fii atent. Dai, hai până jos de tot. De ce? Acolo e viață. Ok. Ba, nu mai e. Unde ești? Unde aici. Ești? Bun. Nu, fii atent, tu rămâi, uite aici unde sunt eu acum. Stai. Viață unde nu este, cum se poate? No, ai de asta, stai un pic, ai de asta. Da. Trage un glonte de la. Tu cât la asta viață ai? 5-7. Bun, trage încă un glonte? Încă unul? Încă unul? Încă unul? Încă unul? Atât. Hai. Stai un pic, dar unde merem? Tu rămâi acolo, du-te în spate. Și așa, și la cât am zis că tragem? La 5. La 5? Nu, bun, 2, 3 și, da? Da. 2, 3 și... 1! Bă! Bă! Dar nu mă rău odată! Deci, 1, 2, 3, 4, 5! Bă, nu zi nimeni că ai voie semi-automate și de-astea. Dar tu ce ai tras? Nu cu asta ai tras? Nu, am tras cu Peacemaker-ul. E numai Peacemaker fight. N-am apucat să trag și eu un glonte să se... ce m-ai luat, mă. Clint Eastwood, te rog frumos. No, rămâi acolo, că vin la tine. Stai să-mi iau Peacemaker și de-astea și am o idee. Facem o lua careva sabie, nu mai am sabie. Facem o luptă așa freestyle cum ar veni, până toată casa, ce zici? Mă, stai să ajung. Stai să-mi pun espantoso. Mango, mucho mango. Stai, mă, că trage un iată în mie. Ferește-ți. Omoră, ce să zic. Fugi la elicopter și stai în aer.
Vita. Fii atent, Carlos Manuel. Stai că vin eu să te ajut. Dic, e alt elicopter aici. Altul? E un elicopter. Da, l-ai murit pe ăla? Da, tu l-ai dus. Da, l-am murit. Unde ești? La ce? Unde aici? În vilă. Sus, jos. Sus. Cât de sus? Te văd. Cine e în elicopter? Eu. Nu, bun. Cât ai lăsat viață? 42. Hai să căutăm o viață pe aici. De-ar fi. De-aș avea sabie, mă. Bă, chestiile astea cu GoToLoc sunt gratis? Nu. De cât costă un GoToLoc? 500. Bă, n-aș bă. Nu știu ce-am luat. Ce-ai, mă? Mă, e cu tremur! Oh, man! E cu tremur! Ah, nu mai e, s-a terminat. Bă, da, îi. Cu tremur? Da. Stai că nu știu ce-am luat de aici din birou și am primit $1000. Fii atent, zice, you will go to lock in 3 secunde, dată nu m-a dus. Hai să mă gândesc un pic. Deci, poți să vii la mine. Dar nu mă duce. Dar ți-a bani. Nu. Mai încearcă o dată. Aici e vila. Fii atent, m-a dus. Serios? Da. Unde ești, pe acoperiș? Jos de tot. Cât e jos? Acum, bă, m-ai speriat. Ai sabie și de-astea? Nu, nu am. Nașpa. Stai să mă ies. Hai în... În ăsta, în... Cum îi zice? Hai să ne batem în... Pe tot terenul vilei, ce zici? Unde e? Pe tot terenul vilei. Bine. Nu, ce vreau să zic? Tu ai peacemaker? Pistolul, da. Nu, no, bun. No. Da, ne bați acum cu peacemaker-ul, bine? Oh, la naipa. A, nu, se durează un pic. Sau zici ce ai zis la naipa? Vrei să mă omor cumva, nu? Adică? Tu unde naiba ești? Catch me! De tu unde ești? Pe undeva. Cât la stăviet ai? 67. Dar cum numai atâta? Îți iau tăzi de mie. Aha! Cât la asta viața ai? 22. Lasă că te prind. Unde ești? Unde ești? Pe undeva. Vezi că vine unul de-a meu. Îl vezi? Stai că vin să te ajut, nu trage în mine. El nu moare. Bă. Trage în el. Trage în el. Cu ce? Cu sufletul? Da. Fugi, măcar. Fugi. Fugi ea. Eu-l țin ocupat. Unde ești? La bar. Trebuia să iei elicopterul, mă. Bă, m-a omorât. A ce omorât? Nu stai că vin după tine. Dar nu vin eu. Nu vei, eu nu mai am elicopterul aici. Idiotul n-ai bine. What the fuck, rău, așa? Da.
ție, plus tu după mine. Hai că iau ceva mașină și vin altundeva. Îți da, nu știu, mă gândesc să văd. Malibu. Malibu. Sau groapa de gunoi. Ce preferi? L-am călcat. Unde ești? Ești mai de aici, că el aici. Celălalt. Vine după noi oare? Dacă vine, mă nervez și-l omor cumva. Hai, hai la Malibu. Hai că, hai să-l pierdem cumva. Hai, du-te, du-te. Să vedem după care din noi se ține. Prieteni, ne despărțim. Eu o iau în stânga, tu în dreapta, bine? Ce-o prins? Nu-mi zice că ce-o prins. După mine, du-te înainte, du-te înainte. Fugi, du-te încolo. Că l-am, aproape l-am pierdut. Încearcă să te miști repede și să o iei spre celălalt oraș cât de repede posibil. Bine? Da. Bun. Că imediat trebuie să ies. Cheamă... Cheamă datoria. Ha, îți place mașina mea? Hai, mă, că mă ora ții. Bă, cum te-ai băgat în mine? Tu ai venit pe la spate, ești mai întors. Pe la spate am venit? Da. Nu, tu te-ai băgat în mine. Îți place pe la spate. E că trebuie să mă duc și pe la bancă, bine? Da. Cam 1500 și... Sau hai să-i nivelăm un pic. Cât la 100 viață ai? 50. La fel și eu. Fii atent, hai înainte. Aici. We're just going to take a break and listen to a few commercials. If you're well informed about music and tell everyone as I do, you won't go away. Sachi. The key to feeling great is looking great, and the way to look great is to have great hair. Hai. That's great. Așa. Take your hair higher, take your hair to the limit. Hai, să ne dăm și cu vehiculele un pic. Sunt arme egale cum ar veni. Știi? Îți arăt eu un vehicul cu roata spartă. Bă. Ce? Ai trișat. Da, am trișat. Ăla nu-i Peacemaker, ăla-i Warmaker. Ne, cu Peacemaker uiteam. Am I bad? Foarte. Stai-mă un pic să sunt. Bine, bine. And if you order now, you'll receive Thor's subliminal tape series, so you gain wisdom of the gods while sleeping. Accept the crystal cup. At the feast, beware the dwarf. Thor's personal Norse power program. Call now, 866-PILLAGE. That's 866-PILLAGE. Hi, I'm BJ Smith, football player, businessman, and father of 18 adorable kids. Hola, patru jumate sau... My coach pumped me so full of steroids and hatred, I couldn't feel pain. Shoot, no, I okay, put my whole leg for fun. They made me play when I was ill or injured, and that was because I'm a little more than a piece of meat. No, păi, patru jumate, bine. You can too, with BJ Smith. Date mai sun, bine. I'll take you through all the necessary steps to get fit for football and stick it to the man. Using only a 400 pound duffel bag, luxurious gym, and a personal mask, you will be amazed as all those pounds fall off and flaps turn. Mi-am depozitat aia 2000 și vin pe nașpa, adică cum ar veni. No. A, mai este unul care trage mie, de la mine, din echipă. No. Bun, hai că vin repede până acolo să ne duelăm pe bune odată, așa, dacă lumea, știi? Unde ești? Pe pod? Vrei să trișezi, a? Baaah! No, ai duel adevărat, freestyle, cu ce vrei tu tragi? Cum vrei tu te bați, bine? La fel și eu, ok? Bine. Dar și arena e absolut tot... Oh man, dar nu-i corect.
Eu înțeleg freestyle, dar totuși un pic de amiciți ei ți-au... Cât la 100 viață bă, ai? Fii atent! Ce, ce omorât? Vine un cacu unul pe mine, să nu zic ce. Și nu pot să-l omor. No, când trag alții noi, ne aliem împotriva lor, bine? Uite și acum am încercat să te salvez, am omorât pe capture. Unde ești? Unde ești? La ba. Omoră. No. Te omoară? Da. Unde ești? Tu vii ăla cu verde. Nu. Ups. Ești la bar? Da. Stai că vin acolo. Dar deocamdată nu tragem, bine? Bine. Da, mă, da, da. Dar cine e gemoră? Nu, mă, niște mei sați. E unul roșu acolo. Uite, mă, se fuge. Protejează-mă că și eu te-am protejat. Unde ești? Eu sunt fix în bar. Da, e înăuntru cu mine, că altfel mă omoară ăștia. Ah. Reuși să-l omor pe unul, dar protejează-mă cumva. Bun, hai până la bancă, că am de depozitat. Și după aia începem duelul cu bune. Ok? Și să mi-au... Ce, te-a omorât? Nu. Am avut un stâlp. Stâlpul m-a lovit. Vezi că încerc să te aștept pe la bancă, dar... No, dacă... Te anunț pe parcurs, spuneți, bine? Fii atent, numele tău l-au scris pe porcie de asfalt. Aaa, da și mie îmi simte. Ești renumit, mă. Ai o bucată de asfalt cu numele tău. Mă, am pus să-ți plătesc că trec pe acolo? Am 51.500. Eu mă să mă viață. Ok, stai că vin și eu. Te referi că merg la hospital, nu? Da. Ești la hospital? Da. Vezi că vin și eu? Scuze, scuze. Nu trage încă că vin cu dușmanii. Cu dușmanii mei, mă. Hai să găsim un loc ca lumea, să ne duelăm ca lumea. Hai că mi-am găsit mașinuța. Ah, mi-a dat, nu. No, hai în celălalt oraș. Hai să scăpăm și de... Bă, nu, că nu e mai oricum așa. Bun. Dar zic că putem să începem duelul? Da. Ce mașină, ai cu bani? Da, perfect. Bun, începem duelul. Păi freestyle, tragi cu ce vrei, faci ce vrei, pe unde vrei, urmărești, ești urmărit. I'm quite accustomed to people persecuting us. It's been going on for thousands of years. Native Americans, they studied crystals. The ancient Chinese, ha, trust pe tine, cuze. Ai simțit glanțele mele pe parbrizul tău. Ha, ce mai de. Nu simt numai lipsa capotei. Unde ești? Frate, este nici jucă. După ce o lua foc, ai mai tras în ea. Da. O accelera procesul. Ce-am mai explodat în mașină. Foarte bine. Nu-i bine, ești un piroman. Ești freestyle, hai, got a loc, tu tot e rus dacă ai bani. Nu, ai bani. Nu se poate. Atunci, hai spre clădirea asta. Care? Spre vilă. Bine. Și cu asta agătăm, că deja exagerăm. Ce? Video? Da, crezi că mai să urc un video de 11.000 de giga? Nu. Parcă am o limită de 20. Dacă trec de aia de 15 minute. Știu. Bine, asta îmi scrie. Voi când dau acolo, urteți video. Ah, ai 20 de minute, nu mai poți.
Hai, freestyling, da? Fuck, te-am distrus. Nu-i corect, nu-i corect. Acum am pierdut, dar că... Da. 12% viață. Și o căzătură. Și da. Mai știi melodia cu căcat, pișat, ciciot tăiat? Mâzgă. No, hai că vin, m-am pus de asta. Hai la bar. Sau dai pace, hai cu să... Cu ce să vin? Hai să transmitem mesajul de adio pentru dragii noștri telespectatori, ok? Hai ne așezăm la masă, la bar. Eu am ieșit din joc. Ai ieșit? Da, da, hai să transmitem un mesaj. Tu rămâi în joc până transmitem mesajul. Bine, hai salut așa din fața spitalului. Exact. Deci, acum, cum să vă explic? Ăsta a fost al doilea episod din Transilvania GTA Vice City Multiplayer. Eu, Togeruț, vă salut și vă doresc o după-amiază de duminică cât mai plăcută. Să o petreceți în familie, bineînțeles, nu familia voastră cu mama, tata, sora și fratele și cățelul, ci familia voastră online, adică noi cei care ne jucăm sau urmărim sau ne ocupăm de aceste videouri foarte interesante legate de Vice City Multiplayer sau alte jocuri. Da. Bogdi, tu ai ceva de adăugat? Nu, numai o întrebare pentru tine. Da, pune-mi-o. Te-ai uitat măcar la videouri? Da, cum să nu. Și cum ți-a par? Mă, nu m-am uitat la tot videoul, știi? Am anis eu. Da, da, bine, noi știm ce-am făcut, știm ce-am auzit, ideea e că noi nu le facem pentru noi, le facem pentru ceilalți, pentru cei care vor să se bucure de o poveste frumoasă, de un video cu împușcător, cu de-astea frumoase, un shooting. De un video cu doi amici, împușcându-se unul pe altul. Exact, și promitem că data viitoare, eu, Togeruț, voi ține un concert de muzică lăutărească în barul de motocicliști, dar acestea în episodul 3, doar pe Transilvania Online, adică, auzi-mă, Transilvania Online, doar pe GTA Vice City Multiplayer Transilvania, pe canalul de YouTube al lui Bogdan. Care-i, mă, canalul? Stumkid X. Bun, pe canalul Stumkid X. Și pe lângă muzica lăutărească veți urmări un adevărat măcel, momentul în care Togeruț și cu Sharp Eye o să vâneze pe cineva, o să vedem noi pe cine. No, acestea fiind zise, vă salut, respectuos tovarăș. Ai prin video? Acum. Bun. Finalul. Ce 3, 2, 1 și...